Colecția de muzică nu este niciodată completă fără cei care ne ajută să o aducem acolo unde avem nevoie, într-o zonă în care sufletul să fie deschis, urechile să se bucure, iar noi să avem parte de lumină adusă de muzică. Titus Andrei vine cu altceva. De fiecare dată îl ascultăm cu drag. Câteva cuvinte despre Florin Bogardo și marele lui talent de a ridica atâtea creații de muzică ușoară la rangul artei adevărate. Că și prin cântecele acestea de muzică ușoară, adevărul este ceea ce simplifică și înalță lumea, nu ceea ce creează haosul. Cu condiția să existe talentul, talent și noblețe. Acesta era Florin Bogardo, a cărui viață începea și sfârșea într-un mijloc de august. Bogardo, compozitorul unic. Nu dau exemple, nu compar niciun cuvânt în plus. Am reascultat dublul CD Ora Cântecului, un titlu mai potrivit nici că se putea, scos de Eurostar în 2015. Mi s-au părut parcă altfel, atractive, incitante, chiar excepționale, cele două piese alese pentru această seară. Iubirea cea mare, voce Aurelian Andreescu, textul, lucru mai rar la el, chiar Bogardo. Lucru mai rar, sunt sigur, din respect pentru marea poezie, că forța cuvântului a completat întotdeauna structura creatorului profund. S-alunge iubirea cea mare, chiar și o boare ar putea. De ajuns s-o găsească obosită, plictisită, în clipa grea. Iubirea se cere păsită de oarba ispită, de fumul repel, păzită cu sel, cu săbii de oțel, și de ea și de el la fel. Prea multe dovezi de virtute, vrute și avute, într-o singură zi. Adesea în loc să convingă, pot lesne să stingă măpaia inimii. De fumul rebel, păzită cu sel, cu săbii de oțel, și de ea și de el la fel. Prea multe dovezi de virtute, vrute și avute, într-o singură zi. Adesea în loc să convin, pot lesne să stingă văpaia inimii. A doua piesă, celebrul tango, Să nu uităm trandafirii, cântat la Mamaia în 69 de Margareta Pâslaru. Premiul al doilea, textul Ovidiu Dumitru. Mai reținem tot de atunci premiul al treilea, O finimioară, de Edmond Deda. Premiul de popularitate trecea Fanfara militară, de Temistocle Popa, și premiul discului Gică Petrescu. Lucru clar, cu sau fără premii, că nu prea i-au plăcut, Bogardo rămâne semnul artistic înaintat în timp. Thank you.
fire. Ei sunt pe acest pământ un simbol al iubirii. Și totuși de-om uita să iubim trandafirii. Ei nu ne vor ierta clipele rătăcirii. Și pentru asta nu, destinul nu e vinovat. De vină suntem numai noi, noi amândoi. Cei care am trădat jurământul iubirii și o clipă am uitat să iubim trandafirii. Nu este adevărat niciodată.